2015, cu mare durere în suflet și mult regret, îl petrecem pe ultimul drum, pe acela care a fost domnul Tudor Buruiană, om, profesor, primar, cetățean demn al Republicii Moldova. Rugăm să-i omagiem memoria cu o minută de reculegere. Vă mulțumesc. Oferim cuvântul primarului Comunei Condratești, domnului Busuioc. Stimați creștini, într-adevăr, astăzi noi toți participăm la petrecerea pe ultimul drum al unui cetățean, unei personalități, mai bine zis, a satului Condratești. Eu nu o să vorbesc mult, s-ar putea de vorbit foarte mult despre această persoană, într-adevăr este o personalitate. La orice post de lucru în activitatea sa a făcut față lucrurilor și mai mult ca atât, eu personal am un lucru făcut, confecționat personal de dumnealui și promit că acest lucru o să-l transmit Muzeul Satului cu inscripția că a fost perfecționat anume de dumnealui. Și totodată vreau să vă rog pe toți să ne rugăm Bunul nostru Dumnezeu să-L primească în Împărăția Cerească și să-L odihnească în liniște. Dumnezeu să-L ierte. Dăm cuvântul profesorului Ion Andrămărici. Stimate rugândurerate, stimați asculți, stimați ascultători, eu n-am să mă opresc mult asupra vieții domnului Tudor Buruiană. Am să numesc numai câteva dintre ele. Prima lui lovitură a fost moartea tatălui. A doua lovitură, moartea mamei. Pierderea soției, primii soții. Cea mai strașnică și cea mai îndurerată a fost pierderea lui Pavel Buruian. La 20 de ani se pierde, se pierde băitul de lumea asta, în luptă cu... În războiul de la Soviet, nu a fost conflict. Asta a fost război de Rusia și Moldova. Pavel și-a jertfit viața lui pentru apărarea integrității Moldovei. Toată viața lui a fost o luptă pentru ca să îndure, ca să învingă acele greutăți care au fost în fața lui. Și aș vrea să vă spun, nu este cu putință la oameni, este cu putință Dumnezeu. Să ne rugăm să iese de păcate și să pădească în mărția lui. Adio, Domnul Dumnezeu. Oferim cuvântul profesoarei Angela Andrămărici. Astăzi, cu adâncă durere, își petrecem pe cel ce a fost Tudor Buruiană. Un profesor bun, un profesor extraordinar, care a avut zeci de discipoli, care au trecut prin mâinile lui, i-au urmat sfaturile și astăzi îl pomenesc și îl vor pomeni întotdeauna. Îl pomenim și prin aceea că este tatăl celui ce poartă numele gimnaziului nostru. Dumnezeu să-l odihnească în pace. Da. Să spună niște cuvinte de adio, a venit și unul din discipolii dumnealui, Constantin Cifan. Bravo. Stimați prezenți, cu durere și cu mare regret, vreau să aduc un omagiu de condoleanțe, în primul rând, familiei domnului mărețului Tudor Buruiană,
un omagiu de păduleanțe din partea zecilor și sutelor, poate chiar mii, dintre școlari, elevi, dintre care fac parte și eu, au trecut prin filiera Cabinetului de Istorie, făcând primii pași în lumea cunoștințelor, istorie, filozofie, științe sociale. În postură de pedagog talentat, a cultivat și a promovat curajul și bărbăția, corectitudinea și verticalitatea, demnitatea națională și patriotismul, îndeosebi în perioada de renaștere național-culturală, când fiecare din noi trebuia să vorbească ferm. Cine suntem, de unde venim, ce limbă vorbim și în ce patrie trăim. În postură de părinte, împreună cu doamna Ecaterina, stimată nevastă,